Bine te-am găsit pe Swipe.edu, prima aplicație de matchmaking educațional pe bune, o aplicație care conectează elevii, studenții, profesorii, companiile, organizațiile de tineret și facultățile într-un sistem interactiv, sistem care nu mai este disponibil în altă parte, un sistem sub forma unui târg educațional virtual, unui târg de oportunități. Astăzi vom explora un pic aplicația și facilitățile ei și vom ilustra traseul unui utilizator. Asta este pagina principală, de aici mergem pe Create Account, aici ne vom loga folosind una din opțiunile puse la dispoziție, adică Apple, Facebook, Google sau adresă de e-mail. Prin adresa de e-mail veți primi un cod de verificare pentru a ne asigura că mailul este corect. Acceptăm termenii și condițiile. După ce am făcut acest lucru, vom fi redirecționați către pagina de configurare a profilului. Aici vom seta un nume, data nașterii sau data înființării dacă e vorba de conturi organizaționale, selectăm tipul de cont, student, profesor, companie, organizație de tineret sau universitate, adică facultate, însă cele trei opțiuni nu apar aici pentru că sunt disponibile doar pentru conturile organizaționale verificate pentru partenerii noștri care ne contactează la adresa de aici, contact@swipe.edu.com. Prin urmare, dacă sunteți o facultate sau o companie și vreți să apăreți pe platformă ca un cont verificat, trebuie să ne contactați pentru a vă trece în baza de date. Accesul este gratuit atât pentru elevi și studenți, cât și pentru conturile organizaționale. Selectăm pe cine vrem să vedem, putem să vedem toate tipurile de conturi sau putem să alegem una din opțiunile de aici. Eu voi selecta să văd facultăți. Selectăm experiența, eu am terminat Mate Infoniceu, acum sunt din nou în domeniul informaticii, prin urmare fiind student la o facultate de informatică voi trece științe. Specializările sunt detaliate pe acest I din dreptul cuvântului experience. Selectez din ce domeniu vreau să văd tot din domeniul meu, competența care mă definește cel mai bine, management. Toate sunt cu un singur răspuns. Selectez țara, evident România, instituția la care sunt în prezent afiliat, sunt student al Universității de Vest din Timișoara și voi pune o scurtă descriere, I am a student, voi spune, evident că voi puteți să detaliați mai mult. Voi încărca și o imagine cu mine, pentru ca lucrurile să fie mai clare, voi pune această imagine, vedeți că apare și după ce dau Submit, sunt redirecționat către pagina principală. În pagina principală am stiva de conturi care sunt potrivite intereselor mele. Pot să glisez la stânga pe fiecare cont sau la dreapta. Deci pur și simplu prind mouse-ul pe cardul respectiv și îl glisez în ce parte mă interesează. Stânga înseamnă lipsă de interes, dreapta înseamnă că vreau să aflu mai multe. Dacă contul la care eu am glisat dreapta m-a dat și el tot la dreapta când am apărut în fața lui, voi apărea aici la meciuri. Deci să zicem că dau dreapta facultății de fizică, facultatea de fizică va apărea aici în zona aceasta de meciuri, dacă și ea la rândul ei mi-a dat dreapta și vom putea începe să conversăm. Apăsând utilizatorul se deschide secțiunea de conversații. Pentru facultăți, companii și organizații de tineret există și opțiunea de automatizare a răspunsurilor dacă dețin un abonament premium. În zona de like-uri este, cum am spus, o altă facilitate a aplicației disponibilă pentru utilizatorii premium. Mai multe detalii despre abonamente se găsesc aici. Abonamentele sunt de trei tipuri, pentru conturile organizaționale Gold, Platinum și Diamond, fiecare din ele detaliate în secțiunea de abonamente. Pentru elevi și studenți doar abonamentele Gold. În zona de stea avem dashboard-ul unde avem stiva de conturi și chat-ul, însă pe dispozitivele mobile chat-ul este separat într-un buton aflat tot aici în bara de jos, buton notat sugestiv. În zona lupei avem partenerii, avem oportunități, resurse educaționale, oferte și evenimente pe care să le promovăm aici pentru utilizatorii care își doresc acest lucru și sunt de tip organizațional. În zona de stilou se află testul de orientare în carieră pentru elevi, iar pentru companii formularul pentru acele răspunsuri automatizate. Eu îl voi completa foarte rapid, strict pentru a ilustra procesul. Acest formular returnează potrivirea pe domenii pentru elevii care sunt curioși să-și testeze potrivirea cu un domeniu sau altul. Mi-a dat potrivire științe sociale, științe naturale, sport și arte. Cum să utilizeze aplicația, pot găsi aceste informații în secțiunea de
despre accesată poate fi această secțiune dacă se apasă butonul de semn al întrebării. Acesta a fost tutorialul, vă așteptăm alături de noi, vă așteptăm în comunitate, împreună pentru o educație mai bună.